Aplauze pentru portar. Extraordinar ce portar. Hai sus. De ce l-ai scos, mama? Tor! Hop, sag Tor! Come here, here. Du-te acolo la poartă, mami, ce faci aici? Ia uite! Tor! Că e spectator! Oh! Achtung! Așa, să participe și Das geht nicht. Dă-i tare cu piciorul, așa. Dă-i cu piciorul, dă-i cu piciorul în ea. Dă-i cu piciorul în ea. Dă-i cu șutul, mamaie, nu pe acolo, dă-i cu șutul. Hai, dă. Danke schön. Danke schön. Und? Bitte hier? Okay. Ja, super! Hä? A zis încă o dată. Oh, nochmal! Hopp! Tor! Hey Nick, du bist ja ganz schön gelenkig. Tor! Das heißt bei uns, haben wir gesagt, immer Amerikaner oder Diri. Du musst Latte treffen. Ah, okay. Und dann, wenn du triffst, dann hast du eine 11 Meter sozusagen. Wie lange hält der Matthias?